Astăzi vom vorbi de sindromul de apnee în somn și anestezia generală. Sindromul de apnee în somn înseamnă limitarea fluxului aerian și sau pauze de respirat cu durată peste 10 secunde în timpul somnului. Complicațiile care pot să apară sunt foarte severe, complicații cardiovasculare, complicații neurologice, cum ar fi moarte subită, infarct miocardic, tulburările de ritm, fibrilație atrială, accidentele vasculare. Simptomele pe care le resimte pacientul sunt somnolență diurnă, cu risc mare pentru accidente rutiere, pentru că se poate adormi la volan, cu tulburări de memorie, cu tulburări endocrine, mai ales dezechilibrarea unui diabet și reglare foarte dificilă sub medicație. De asemenea, tulburări în sfera digestivă, scăderea libidoului, hipertensiune arterială rezistentă la tratament. Una din marile complicații care pot să apară din cauza sindromului de apnee în somn este o complicație în timpul anesteziei generală pentru pacienții care necesită diferite intervenții chirurgicale dacă nu sunt tratați. De ce? Pentru că în momentul în care este efectuată o anestezie generală, la momentul trezirii, când medicul din anestezie trebuie să-l trezească din anestezie pe pacient, organismul îl percepe ca fiind acele pauze din timpul sindromului de apnee în somn care se repetă de ceva timp cronic, de ani de zile în fiecare noapte, peste 10 secunde, și este posibil ca pacientul să nu se mai trezească. Trebuie neapărat tratat această apnee în somn cu aparatul de CPAP-terapie, presiune continuă pozitivă, un aparat ușor de portat, chiar dacă la prima vedere pare destul de dificil, este foarte facil pentru pacient și comod de purtat pentru a avea o siguranță pentru orice intervenție chirurgicală. Această problemă cu anestezia generală este știută și de colegii noștri și atunci întotdeauna se cere acest raport la anumiți pacienți care se considerați cu risc, se vede dacă e apnee în somn și trebuie neapărat tratată pentru a putea decurge o operație chirurgicală în siguranță, cele sub anestezie generală, repet. Sunt dr. Florescu Lucia, medic pneumolog cu competență în somnologie de la Clinica Speranța Craiova.